Studio 66, Eli, Marc Vreanțu, George Hora. Da, fiecare face ce vrea. Hai! Am idei care capătă prea abstracte forme, ca Mircea Badea, pășesc pe juridice norme, nu-s pe TV. Dați mai des în boxe și căști, prin timpanul derbedeilor ce zac prin găști. Acum adun lumea, adun pe bune, o adun să facă spume, să-și facă de cap, să țipe și să tune. Nu prea am timp de șagă, că trece repede. Timișoara reprezintă iarăși Eli rap temei. Păi stai puțin să înțelegi, nepoate, eu n-am rugat pe nimeni să îmi care crucea în spate. Român fiind am fost antrenat să trec de toate, de la clasa de jos până la înalta societate. Am prieteni împrăștiați prin diverse state, tripați să culeagă bani, nu mai țin cont de păcate. Lor nu le place munca, dar s-o ocupați cu de toate. Numără sume murdare cu palmele curate. E România, frate. Și fiecare face ce vrea. Mă simt străin în țara mea. Aș vrea să pot să schimb ceva, chiar nu mai suport. Mă simt ca un prost pentru banii mei. Trebuie să lupt cu ei. S-au golit orașe pe rând, eu vă zic pe cuvânt că-i sfânt acest pământ. Dar-ai condus de corbi, Doamne, Tu nu-i vezi, acum te strig. E atât de rece încât cred că o să mor de frig. Bă, mie mi-ajunge, nu mai vreau să îndur. M-am săturat de șeri, plec dincolo să fur. Tu nu dai doi bani pe anii mei de școală. Ai fărâmat vise clare și albe ca o boală. Fețe ce-au rămas prin țară, le apare zâmbetul pe chip precum o floare rară. Păi sigur ne ajunge, vom schimba ceva chiar dacă e necesar să ne pătăm cu sânge. Europa lovită de tir plânge la fel de frumos ca naiul lui Zamfir. Și știi că nu mă mir când o aud bocind în hohote, că nevoile ne fac de sângele să fiarbă în clocote. Printre tropote de străini, românii își fac avere, fac necaz doar să-și facă cinste cu o bere.